La 9 dimineața s-a dat startul probei la limba și literatura română. Elevii au primit două fragmente de text în care să identifice anumite informații și cuvinte, apoi să le analizeze. Au avut la dispoziție două ore ca să rezolve cerințele. La ora 11, cei mai mulți candidați au ieșit cu zâmbetul pe buze. Fraza a fost puțin mai grea. Nu știu, poate că nu am repetat noi atât de mult pe ea. La gramatică am greșit, dar acum am mai multă încredere în mine. Subiectele nu au fost neapărat atât de grele, că mă așteptam la ceva mai simplu, dar nici dificil nu a fost. Consider că au fost destul de acceptabile, pentru că a vizat în principiu cam același gen de subiecte pe care ministerul le-a pus la dispoziție elevilor prin testele de antrenament anterioare. Deci nivelul de dificultate este unul mediu, aș putea să spun, foarte puține capcane. Potrivit Ministerului Educației, 177.000 de elevi din clasa 8 ar fi trebuit să participe la simularea de limba și literatura română. Aproape 13.000 de școlari au lipsit, iar unii au fost prinși când încercau să copieze. Astfel, 4 elevi au fost eliminați pentru tentative de fraudă. Cine a luat în serios testarea are așteptări mari. N-au fost nici foarte grele, dar nici foarte ușoare. Un nivel mediu. Mă aștept la un 970 sau un 980. A fost destul de simplu. Am primit rezumat la final și eu cred că m-am descurcat destul de bine. Rolul simulărilor este unul dintre cele mai importante din partea lor de pregătire, pentru că le arată cam pe unde se află din punct de vedere al materiei. Emoțiile nu se încheie astăzi, pentru că mâine au simularea la matematică, iar poimine este programată cea la limba și literatura maternă. Rezultatele le vor afla săptămâna viitoare, miercuri, în 29 martie. Notele obținute la simulare nu se contestă și nu se trec în catalog decât în situații excepționale și doar în baza unei cereri scrise depuse de cei interesați. Evaluarea națională începe peste 3 luni, pe 19 iunie, și se încheie pe 4 iulie, când vor fi afișate rezultatele finale.